În sfârșit, știi? Și cam știu multe etape din viața ta. Și ți-am zis că o să fie bine. Și să fie bine în continuare. Și ți-ai auzit mai devreme cu bebelinul, stai liniștită că o să vină atunci când trebuie. Bine? Da? Și mă bucur că tot ce scriai tu acolo de mână, în cărtăcicile tale, s-a întâmplat. Să fie bine, da? Te iubesc. Că tu mi-ai tot zis și eu n-am zis niciodată, ți-am spus acum. Ce-mi doresc eu mie, îți doresc și ție. Și în primul rând, un bebelin frumos ca tine, așa, cu gropițe și cu gene așa lungi cum le-ai tu astăzi, de frumoase. Doresc să fii fericită și să ai parte de tot ce mai frumos și mai frumos pe lumea asta. Ți-am zis să fie de bine, așa că ți-am zis. Da, ți-am zis de bine. Bună ziua tuturor! Fiți bineveniți la Primăria Orașului Cisnădie. Cum spun de fiecare dată, pentru că nimic nu s-a schimbat în privința asta, sunt foarte, foarte onorată să fiu prezentă alături de voi, alături de dumneavoastră, în momentul ăsta. E onorabil și emoționant totodată să fii primul care numește soț și soție, două persoane. Vă doresc să creșteți împreună până la momentul în care să vă regăsiți, dacă e cazul, pe voi înșivă. Bravo! Să nu uitați niciodată motivele care v-au adus astăzi aici. Să nu încetați niciodată să vă țineți de mână așa cum sunteți astăzi. Nu uitați niciodată că ce ați câștigat astăzi nu este bun câștigat dacă nu și munciți pentru recâștigarea acestuia.